vrei să faci? Trebuie să vorbim. Da, îmi pare rău. Știu că ar fi trebuit să zic ceva mai devreme. Nu, mie îmi pare rău. Nu trebuia să te oblig să fii partenerul meu. Așa ceva nu se face. Și sincer, nici eu nu vreau să fim un cuplu. Încercam doar să fiu normală, dar mi se pare că e pentru adulți și mie nu-mi place. Nu mă simt bine și nici tu nu te simți bine. Putem să fim doar prieteni? Prieteni? Sigur. O să faci selfie-ul ăla sau... Nu, îmi trebuie telefonul tău, Chris, și bateria ta cea tare. Lumina! Lumina! Ce frumos! Hei, veniți înapoi! Mersi! Ce? Știam că selfie-ul de la revedere nu se face. Uite normalul și hai să fim super. Să-i aducem pe fetița Lună și băiatul Cri. Bună idee! Atacați! Casey, luminile disco. Fetiță, pe bune? Știi că am pregătit tot pentru un concurs de dans. Eu știu cine sunt și ce îmi doresc. Să crești ce îți spun, știu ce urmăresc. Niciodată nu fugi, de luptă noi nu ne ferim. Știu că vom câștiga, n-au șanse vor afla și clase vor speria. La luptă, haide! Participa. Nu este o cursă, nici întrecere. Nu am nicio teamă, eu îmi văd de treabă. Eu știu cine sunt și ce îmi doresc. Să crești ce îți spun, știu ce urmăresc. Nu! O să râdă toți de mine! Și acum sunt tot lipicios. Oh, bun! V-ați întors! Ați ratat-o pe fetița Lună! Serios? Da, a fost o nebunie. Ea și băiatul Cri le-au făcut praf pe Molly. Nu știu cum au reușit. Păcat că nu i-ați văzut. Da, mare păcat, ce să zic. Acum că oamenii Molly au părăsit incinta, să reînceapă petrecerea! Deci, vrei să dansezi? Sigur! Ca prieteni. Bine, ești gata să rupem podeaua? Normal. Au dublat actorii Ana Stănciulescu, Mădălina Grigore, Cristi Neacșu, Tudor Morgovan, Gabriela Valentir, Teo Calagiu, Laur Drăgan. Traducere Olimpia Mălai. Regia de dublaj Costin Marian. Dublajul a fost realizat în studiourile Ager Film. De ce are părul așa, frate? Ce drăguț! Nu știu ce să zic despre părul lui.